Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face împreună pâine floare cu unt aromat, așa că haideți să vedem de ce ingrediente vom avea nevoie pentru a ne apuca de treabă. Pentru această rețetă vom avea nevoie de 500 de grame de făină, 150 de ml de lapte călduț, 120 de ml de apă călduță, o legătură de pătrunjel, 80 de grame de parmezan, 100 de grame de unt, un ou, o linguriță de pudră de usturoi, 10 grame de drojdie uscată, 3 linguri de ulei și o linguriță de sare. Pentru început, voi pune făina într-un bol mai mare, voi dizolva drojdia în laptele călduț, amestec puțin, voi adăuga sarea în făină și o amestec ușor, adaug și oul, care este la temperatura camerei, uleiul și apa călduță, cât să nu ne ardă la deget, și voi începe să frământ, adăugând laptele și drojdia puțin câte puțin. Când s-a format un aluat, îl voi scoate din bol și voi începe să frământ pentru aproximativ 10-15 minute, cât să obțin un aluat elastic și suplu. Cam așa va trebui să arate aluatul, trebuie să fie suplu și elastic și suficient de moale. Îl pun acum într-un bol uns cu ulei, îl acopăr cu folie de plastic și îl voi lăsa să crească la loc călduț pentru 30-40 de minute sau până când își va dubla volumul. Cât timp crește aluatul, ne putem ocupa de umplutură, așa că voi pune untul într-un bol mai mare. Untul este la temperatura camerei. Peste el voi adăuga parmezanul ras. Dacă nu doriți să-l folosiți, îl puteți și omite. Pudra de usturoi, pe care o puteți înlocui cu 2-3 căței de usturoi mărunțiți. Și pătrunjelul. Și amestecăm totul foarte bine cât să obținem o pastă. Untul aromat este gata, așa că îl putem lăsa deoparte. După ce a crescut aluatul, îl vom răsturna pe blatul ușor înfăinat. Îl voi tăia în jumătate. Și modelez fiecare jumătate într-o bilă. Vom pune una deoparte. Iar pe aceasta o vom întinde. După ce am întins bine aluatul, voi tăia discuri de aproximativ 7 cm. Înlăturăm excesul. Voi lua un disc, voi pune pe el puțină umplutură. Îl pliez în jumătate. Și apoi voi crea o petală de felul acesta, petală pe care o voi pune în tavă. Tava este unsă cu ulei, dar puteți o tapeta și cu hârtie de copt. Continuăm, luăm un disc, punem înăuntru puțină umplutură, pliem discul în jumătate și din nou în jumătate cât să avem o petală. O punem în tavă și voi continua să fac același lucru până când voi termina toată umplutura și tot aluatul. După ce am terminat cu primul rând de petale, am început cu cel de-al doilea, dar am lăsat loc între rânduri pentru că petalele vor crește. După ce am pus și ultima petală, voi lăsa pâinea să crească la loc călduț pentru aproximativ 20 de minute. După ce pâinea a crescut, o voi unge cu puțin ou bătut. Ung bine fiecare petală în parte. Iar acum o voi da la cuptor în cuptorul preîncălzit la 175 de grade pentru 30-35 de minute. După 35 de minute, pâinea s-a copt, așa că o voi lăsa să se răcească, iar apoi o putem servi.
Pâinea floare s-a răcit, arată minunat, am scos pereții tăvii, așa că vă pot arăta și o secțiune. Este foarte pufoasă. Uitați cât de bine arată și cât de pufoasă este în interior. Este absolut minunată. Este o rețetă care se face ușor, o puteți consuma ca atare sau cu orice fel de preparat doriți și sper din suflet să o încercați și voi. Am ajuns și la sfârșitul acestei rețete, așa că vă dorim poftă bună și vă așteptăm cu drag la rețeta următoare. La revedere!